Astăzi o să ne jucăm Toca-Boca. Deci, dacă vedeți toate lucrurile astea la mine în 3 zile, dar n-am achitat absolut nimic, am scris în cod pe Google și le am pe toate. Dacă vreți și voi, scrieți în comentarii, dați câte un like și câte un subscribe. Am postat de 3 zile, o să mă uit câte vizualizări avem. Deci, scuzați-mă că se aude așa lucruri. Ok, în fine. Am toate aceste lucruri și cum mi-a dat casă. Că am multe lucruri, pentru că n-am nimic. Și ca fără n-am nimic. Am covoare gratis de pe pereche. Astăzi, cred că facem o casă. Pentru că am făcut o casă eu în șoa. Aici vă prezarea. Apoi o clientă cu de asta nu înțelegeți la mine, trebuie să spui să o clientă de asta ce-am făcut așa cam și nu m-am uitat nimic, numai că am uitat baia, pentru că nu era baia, era la primul etaj și eu nici așa mărive, deci nu știu și care eu tot felul. Îmi place forma. Oh my god. O facem una urâtă, o facem cresc urâtă, o facem așa ceva ca să asta.
Dacă auziți așa este, eu mă joc cu plicul meu. A mine nu știu ce are Dan prin vârsta mea în nizul înăuntru are niște beluțe. El e cu strele și roz și a deschis și cu beluțe. Oameni, l-am văzut! What the heck? Deci, în primul rând, este lăsăm, să spunem așa, niște luminițe aici. După asta, o să... Păi, uite bun. Asta nu e un suflu sau ceva, are ceva, cred că nu știu nică. Aici e perfect. Ăsta chiar să pun aici. Să vă pșetai din lemn. Nu înțeleg. O să vă livinează. Cam nu. Ce să facem data viitoare? Trebuie ceva să facem creepy. Dar dacă n-am toate lucrurile, dar tot facem ceva creepy. Creepy. Trebuie undeva. Trebuie ceva creepy, nu am nimic creepy. Ce să fac? Cum să mai găsim ceva creepy? Toate obetele. Aici punem așa. Nu știu de care. Ăsta. Punem o pertică. Auziți? Pertică. Așa. Nu știu ce se poate. Văd că este s-a schimbat mai în culoare mai închisă. Un pat așa. Și nu știu. Și punem un pat. Așa este s-a schimbat la culoare. Deci, nu-mi place să fac asta. Mi-e lene. Am baie aici.
Bun, așa. YouTube format este. Nu știu, pe ce îngreană. Aici e mult mai bine. Nu știu. Aici am făcut un link. Și nici nu pun în mine, că știu că nu sunt în mine. Asta e greavna la mine. Nu știu bine că am ieșit. Nu știu cum am ieșit. Deci că asta a fost. Facem partea 2 și scrieți în comentarii dacă vreți și voi uitați cartele asta de mulți facem și dacă vreți scrieți în comentarii, dați o inimă, un like și câte un follow. Bye!